Hai, salut prieteni, numele meu este Rob și bine v-am regăsit la un nou episod pe Gigi Drop. Înainte să începem, vreau ca de obicei să vă mulțumesc că vă uitați la mine, că sunteți aici, mai dați un like, un comentariu, orice e binevenit. Hai să începem episodul. Codul ROBS oricum cu litere mari știți prea bine, pentru 11% la orice depunere. Desigur, asta dacă vă simțiți norocoși. Hai să-i dăm drumul. Vreau să deschidem niște cutii. Bă, hai menul ăsta vreau. Uitam la el, parcă interesant, frate. Sincer, are prin stream, AVP, fade. Și n-am deschis niciodată Hymen-ul. Hai să-i dau acum. Începem frumos cu două bucăți, cum ne place. Încălzirea, bum. Un profit la Hymen, perfect. Bă, ești prost, nu mi-e zis că mi-a dat AUG de... Ia vezi, bă, coaie, de $341 AUG. Dăm sell. Mărim miza, îi dăm cu 3. Nu, mă, ce pe îmi dă cu butterfly-ul ăla, frate. Îi dăm 5 chat. Începem cu 5 hymenuri. Mamă, are și X-ray-ul ăsta. Pă, vedeți că cutia asta, mă, nu știam eu de ea. Cum e cu ochiul așa la ăștia ale youtuberilor. Da, hai să-i dăm, frate. 5 bucăți. Eagle-ul, mamă, avea pe fade-ul, butterfly jos. Gherla asta. Bă, ești prost. Cum pula mea coaie? The fuck? Dați-vă Mac-ul ăsta, Hot Snakes, $241. Îmi dă dublă la Mac-ul ăsta, triplă la Mac, acum văd, ești nebun la cap. Doamne, șocat, frate. Ce skin-uri există, bă. No, bă, lasă jos Icarusul ăla, bă, lasă-l, bă, jos, bă, lasă jos, bă, Icarusul ăla, bă, tată. Haide, mă, haide. Maco, 241, 100, mort. 300 ceva. Bun, profitul-i top. Deci mi-a dat doar o ghenă de M4 Lotus de asta. O urtăciune asta de $15, rest m-a umplut ca lumea frumos. Bă, băieți, vedeți că am început cu 4200 și ne ducem în 5000. Cutia Hymen. Un cuțit, corect, da. Cam ieftin, da, merge. Da, ne-am scos banii de data asta, suntem un pic gaură, $60. Bun. Da, mă, hai, aruncă-mi în cuțit. Aruncă-mi în cuțit acum. Da, mă, da, mă, da, mă, da. Deci, cum vedeți, cea mai bună mână a fost de vreo 200 și ceva de dolari profit. Iară? Da? Nu, mă, lasă-mi, bă, ăla încă o dată, bă, jos, bă, dar e bine și așa, bă, e bine și așa, dar dacă mă lăsa la jos, treceam de 1000. Am ajuns la suma de $5165. I-am dat mână. Un pic gaură. Bă, dar oare avem șanse să luăm și noi un butterfly, bă? La limit am scos banii. Bine, $3 pe plus. Merge. Da, mă, da, e bun ăla. Tot e minus. Cuțit? Da, mă. Hai, mă. 407 beretele alea tâmpite. Mamă. Bă, dar ce dracu cu beretele astea, mă, frate, mă. Hai, bă, dăm butterfly-ul ăla. Mamă, duble, triplă de White Lotus pe dracu, de Black Lotus. Mamă, asta a fost gaură rău, bă, rău. Ei. Mai unul de 200. Da, mă, exact la fix, bine. Perfect, mă. Bine, mă. Bă, să ne calmăm un pic, mă, să-i dăm câte o cutie sau să mai forțăm așa câte 5? Hai să ne calmăm puțin, chat. E nasol. Băieți, e nasol, că ne ia capul, îmi punea. Să mor tu că-mi dă.
Mă scoate în polarul ăsta împuțit. A scos banii pe cutie, mă. Ce gunoi, mă. În loc să-mi dea cuțitul ăla. Da, mă, stai bun. Da, mă, bine, mi l-o dat și field tested. Da, bombă. Mamă, ce profituri îmi dă cutia lui ăsta, bă. Hai, menu, tată. Așa, mișto, am venit acum pe episodul ăsta să deschidem. Am tot văzut-o pe acolo și am zis, hai să-i dau. Dar treci de el, du-te în fade-ul ăla, frate. Deci, după cum vedeți, cutia costă $130 și dacă vă dat Black Lotus-ul ăsta, direct ați spart monitorul, instant. Doamne ferește. N-ai cum. Black Lotus-ul ăla trebuie scos din cutie, frate. Nu știu cum tu să bagi un skin așa genos aici, o mortăciune de asta. Este, uite-te, mai încalță cu un inheritance de ăsta. Mamă, cum mă scoate, bă, și mă bagă în pișatul ăsta. Mamă, bun. Mi-a dat Factory New, bă, de aia atâta. Hai să mai plece 5 haimenuri, bă. Simt acum. Bun. Bun. Bo... Da, mă, da. Da, mă, da, 100 peste, 100 peste. Bravo, mă. Bravo, mă. Bun. Mort. Ai, nu, bă, uite-te cum nu-mi lasă, bă, butterfly-ul ăla, bă, jos, bă, că nici nu mai dădeam, bă, jur, dacă îmi dădea butterfly o frână, direct. Cred că mai dăm un tură după asta și țaca, bă, băieți, uite, polarul fade, și bate joc de mine. Bine, mă, e bine că îmi dă profit cam 200 și ceva la, te m-am urcat eu așa tare. Până acum avem 1100 profit, iar 1200 aproape. Da, mă, da, cuțitul, bă. Da, mă, da, cum vine cuțitul, bă, tată, bă. 5400. Îmi bine. Hai să mai dăm câteva așa de control. Dacă rămâne în ăsta e top. Da, bombă. 206. Bă, da, bă, dă, bă, cutia asta lui ăsta, bă, lui Hymen, mă, coai, mă. Nu cred că îmi dă cuțit. Da, mă. 100, bă, coai, dar ce mi-l dai, bă, Battle Scared, mă, futuți, morți în gât, bă, vedeți cum e, bă, că asta trebuie, asta e nașpa, mă, frate, la cutiile astea. Trebuie să ai și noroc în pula mea, să-ți dea factorii un minimal wear. Bă, profitul e profit, frate, îl luăm și e bine așa. Iar îmi dă cuțitul ăsta. Mă scoate din augul ăla de 400 ceva să-mi dea cuțitul ăsta, mamă, de 3 ori mi-a dat. Deci cuțitul e un bait, chat. Ia să vedem. Nu cred că se oprește așa ca un gunoi. De alea erau 200 și alea. Da. Cam atâta pentru acest episod. Asta a fost cutia lui Hymen. Ce să zic, un e destul de bun, adică am început cu 4200 și urcăm ușor. Vom vedea ce vom face episodul următor. O să încercăm tot așa cutii noi. Nu o să mai rămânem pe cutiile vechi. Vreau să încerc chestii noi în fiecare episod, să nu mai repet, adică să încerc să nu mai repet, chiar dacă am avut eu niște fixuri, așa să spun, cu unele cutii. Cum ar fi muista asta, cu Gangniru, care i-am dat acum direct 5 și am închis. În vreodată, bă, că asta omoară. Uite Gangniru cu aia. Bă, deci cutia asta e gaură, băi. Gaură, mă, frate, mă. Ia, cât erau 5? Mai 5 am închis. Mă simțeam norocos, nu de alta, am zis că poate o trosnesc. Dar n-ai cum, deci asta e ghena cutiilor, băieți. Da, nu recomand Blue asta niciodată. Vă mulțumesc că a stat cu mine, data viitoare. Pa, pa!